Bună dimineața, bună dimineața! Este ora 7 și 3 secunde! Doamnelor și domnilor, dragii mei, bine ați venit la emisiunea Cartea de Astăzi. Eu și întreaga echipă vă urăm bun venit! 100 de pași pe calea devenirii noastre pentru o viață de succes! Mulțumim, editura Niculescu, pentru cărțile pe care ni le oferiți cu mare, mare generozitate. Mai știți pe la ce pas am rămas noi pe drumul devenirii noastre? La pasul magic numărul 33. Cunoaște-te pe tine însuți. Eu știu și varianta în latină, și anume Noscete ipsum. Acesta era dictonul care era scris pe oracolul din Delphi. Sarcina principală a omului este de a se crea pe sine pentru a deveni ceea ce este în mod potențial. Cel mai important produs al efortului său este propria sa personalitate. Vă dați seama, câteodată ni se pare că acest cunoaște-te pe tine însuți este desuet. Este pur și simplu vechi, antic și de demult. Însă acum, cu modernitatea, chiar și la vechile principii, ni se spune că gândim într-un mod vintage, by the way. Așa? Însă totuși este bine că putem să vedem și lucrurile așa cum sunt, în contemporaneitate. Când conduci o mașină, trebuie să fii atent la unghiurile moarte, acele zone pe care nu poți să le vezi atunci când te uiți în oglinzile laterale, spune autorul. Același lucru se aplică și personalității tale. Este foarte greu să ai o viață de succes fiind orb la unele laturi ale propriei tale personalități, indiferent de cât de inconfortabil te fac să te simți acele laturi. Sau, de exemplu, dacă cineva spune vintage, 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 e bun și e vintage, că vorba aia are și el rostul lui. Important este că află ceea ce alte persoane știu deja despre tine. Dar este important ca să mergi pe drumul tău. Ce ne recomandă autorul să punem în practică? Să ne evaluăm propria personalitate. Cum te-ar descrie familia, prietenii și colegii dacă i-ai ruga să te descrie? Ești prietenos și extrovertit sau tăcut și reflexiv? Impulsiv sau cumpătat? Emotiv sau rațional? Un bun ascultător sau cineva care iubește să-și audă propria voce? Pozitiv și fericit, ceea ce este recomandat, sau ușor deprimat de evenimentele negative care se întâmplă în jurul tău? Această evaluare este foarte importantă pentru că pur și simplu ne aduce mai aproape de noi înșine, astfel încât să ne cunoaștem limitele și mai ales să ne îmbunătățim. Așa cum vă spuneam și astăzi, vorbim despre echilibru, despre principii pentru o viață echilibrată. Ce este mai frumos și mai folositor decât să fim echilibrați? Ben Cusabek este un om de afaceri și autor de bestselleruri. Și are și o serie audio, Achieving Life Balance. Americanii vorbesc de acel life balance după care tânjim, după care gândim fiecare dintre noi, însă pur și simplu acel echilibru între familie și job sau afacere, putem să-l găsim fiecare dintre noi în funcție de cum dorim să se întâmple asta, mai repede sau mai încet. Ce este important? Păi, chiar autorul ne spune, hrănește-ți atât mintea cât și trupul. Citește cel puțin 2 cărți pe lună. De asta suntem noi aici. Ascultă casete audio când conduci. Luminează-te la față, fii mai cu haz. Încearcă să prinzi măcar o oră de somn înainte de miezul nopții. Fă mișcare regulat. Respiră profund pe nas. Mănâncă fără grăsimi. Mănâncă de vreme. Mănâncă des. Mănâncă echilibrat. Bea cel puțin 5 pahare de apă pe zi, bea mai puțină cofeină, fă-ți un masaj odată pe lună, mergi la o ședință de chiropractică odată pe lună. Domnia sa, și anume domnul Ben, ne oferă idei foarte valoroase pentru a spori calitatea vieții noastre. Calitate
ce se găsește atât în hrană, în hrana trupului, cât și cea a sufletului și a minții. Mișcare, mâncare, rugare, toate împreună armonizează viața noastră. Și de unde începe armonia dacă nu din familie? Reușita în familie reprezintă un impuls necesar succesului și în carieră. Învață copilul să-ți reamintească, spune autorul, tati, nu uita că nu sunt decât o dată copil. Cât timp și-a petrecut cu părinții, mai ales cât timp și-a făcut tata ca să fie doar cu copilul sau cu copila? S-au jucat de ascunsa, l-au dus la cumpărături, câtă dragoste era în familie, cât de mult se iubeau mama și tata, cât de mult îi iubeau ei pe copii, câte îmbrățișări și sărutări au primit, de câte ori au auzit te iubesc și sunt mândru de tine, de câte ori s-a plecat tata seara la culcare, obraz lângă obraz cu copilul ca să spună o rugăciune de binecuvântare pentru ei. Vedeți că a binecuvânta și a echilibra energiile familiale este foarte folositor. Succesul în căsnicie este mai mult decât să găsești persoana potrivită. Este să fii tu persoana potrivită. Ce frumos ne spune autorul. Practic, principiile descrise în această carte sunt principiile care stau la baza existenței omului pe acest pământ. Prietenii, formează-ți un cerc intim reușit. Ce este un prieten? Un prieten este preocupat de tot ceea ce faci, un prieten este cel pe care îl cauți, la bine și la rău. Un prieten înțelege tot ce faci, un prieten îți spune adevărul despre tine, un prieten știe prin ce treci întotdeauna, un prieten nu-ți face concurență. Un prieten se bucură cu adevărat când îți merge ție bine, un prieten te înveselește când nu îți merge bine, un prieten este extensia propriului tău eu, fără de care nu ești complet. Iată că un set de valori este comun și este folositor amândurora. De ce? Pentru că ce ne-am face fără prieteni? Se întreabă autorul cât de mult e destul. Am cunoscut oameni care câștigă 25.000 de dolari pe an și au un succes financiar. Dar am cunoscut și oameni care câștigă 250.000 de dolari pe an și nu au succes financiar. Eu nu măsor succesul financiar după valoarea venitului, nici după profitul net. Aș spune că este mai mult un sentiment al abundenței, un sentiment că Dumnezeu ne-a binecuvântat în destul. Când ai ajuns în acel punct, ai libertatea de a-i binecuvânta pe alții și asta îți dă o perspectivă cu totul și cu totul nouă asupra lucrurilor. Ce frumos! Vedeți? Noi ne-am născut deja bogați și îndestulați, însă este necesar ca să traversăm aceste etape până la statutul de adult, astfel încât să devenim ceea ce am fost meniți să devenim. Nefericiții nu sunt o companie plăcută în viață, dar devin strămoși minunați. Autorul ne îndeamnă să dorim ce avem mai bun. Da, la noi este adevărat, există minuni și miracole care se găsesc chiar și în note muzicale, pentru că diminețile noastre sunt muzicale, sunt atât moderne cât și vintage. Și e bine că este așa. Tot ceea ce veți cere cu credință, prin rugăciune, veți primi. Stă scris la Matei, capitolul 21, versetul 22. Zidirea credinței iarăși apare și în această carte, credința. Credința de a fi și a face, credința de a merge mai departe și mai ales credința de a rămâne energetic. Cel mai mulți oameni renunță chiar când sunt pe punctul de a reuși. Se dau bătuți la un pas de linia de sosire, în ultimul minut de joc, la un singur pas de victorie. Ce poate fi mai frumos decât că următorul punct, următorul obstacol
să nu îl iei personal, că nu este pus acolo pentru tine. Nu, pur și simplu, oricine trece pe acolo se împiedică de bolovanul X, însă este important, așa cum am spus și într-o povestioară relatată anterior, este important să ocolim, să sărim sau pur și simplu să inventăm o cale pe care să o urmăm. Nu lăsa teama de eșec să te rețină. Aceasta este o idee enunțată de Babe Ruth. Ruth a deținut recordul la succese și eșecuri. Știți, lovit acel om extraordinar care a avut reușite fabuloase în baseballul american. Autorul Ben ne prezintă 26 de pași pentru mai multă energie și mai puțin stres. Învață să te relaxezi fără să te simți vinovați. Fă o baie fierbinte înainte de culcare. Fă un duș călduț în fiecare dimineață. Fă-ți un masaj o dată pe lună. Fă mișcare de 3-5 ori pe săptămână, câte 20-30 de minute. Încearcă să transpiri, pentru că mișcarea reduce stresul și, completez eu, elimină toxinele din organism. Nu te consuma pentru lucrurile mici, păstrează-le în perspectivă. Ia-ți concedii cu regularitate. Mergi la biserică împreună cu familia săptămânal sau când poți, adaug eu. Adaugă-i pe cei... Nu adaugă-i. Ajută-i. Ajută-i pe cei defavorizați. Bea apă din abundență și mai puțină cofeină. Nu bea lichidă în timpul mesei. Permite salivei să-și îndeplinească rolul. Mănâncă corect, mai mulți hidrați de carbon și mai puține grăsimi, multe fructe și legume. Fii mulțumitor, numără-ți zilnic binecuvântările, mulțumesc pentru tot și toate. Fii plin de entuziasm, iartă-i pe ceilalți în măsura în care vrei să fii și tu iertat. Asta e ceva extraordinar. Iartă-i pe ceilalți în măsura în care vrei să fii și tu iertat. Nemulțumirile sunt prea grele ca să le porți în spate. Fă-ți timp zilnic pentru tine singur, meditează și roagă-te, fă-ți timp să râzi, ia lucrurile mai ușor, umorul vindecă. Când începi să te îngrijorezi de ceva, gândește-te la cel mai rău lucru care ți s-ar putea întâmpla și spune-ți, ei și ce? Dacă nu dormi suficient, culcă-te mai devreme. Cei mai mulți oameni dorm cu jumătate de oră prea mult în fiecare dimineață, trezește-te devreme, gândește pozitiv și fii optimist, așteaptă-te la cei mai buni în viața ta, reîncarcă-ți bateriile, distrează-te, găsește-ți un hobby și notează-l ca timpul meu în calendarul tău cu planificări, stabilește-ți obiective personale echilibrate care să te stimuleze, dar nu ca să ajungi la stele, deși totuși ajunsul la stele este de dorit. Asigură-te că urmezi harta corectă a traseului, fii ordonat, formează-ți obiceiuri bune de administrarea timpului, învață să spui nu cu zâmbetul pe buze, nu te angaja în prea multe lucruri, că te risipești, știm, și se întâmplă. Petrece mult timp folositor cu cei pe care îi iubești, pentru că ei contează. După ce mor, nu-i mai impresionează câte ore stăteai tu la birou sau la muncă. Simplifică-ți viața. Un rezumat al acestei cărți, un rezumat bun ar fi exprimabil în 5 pași. Și anume, sănătate. Dacă nu te simți minunat, ce altceva mai contează? Descoperă secretul pentru o viață plină de energie. Familie. Ai succes în afaceri sau în carieră, dar ai eșuat în viață uneori? Află cum poți să ai o familie fericită fără să renunți la carieră. Prieteni, unii prieteni te inspiră, dar alții te epuizează. Învață cum să-ți formezi un cerc de prieteni apropiați care te vor ajuta să-ți refaci viața și să devii persoana pe care o dorești. În finanțe, te-ai întrebat vreodată cum poți deveni bogat fără prea mulți bani? Descoperă cum poți să-ți administrezi banii, să-ți simplifici viața și să dobândești prosperitate deplină. Credință. Simți că nu obții rezultatele pe care ți le-ai dori? Învață cum să semeni semințe care vor rodi o recoltă de adevărat echilibru în viața ta. Ben Kubasek, acest om de afaceri canadian și renumit conferențiar, ne urează un bun venit aici, în această carte, pentru o viață împlinită și echilibrată. El ne propune 5, da, doar 5 idei
prin care ne putem obține echilibrul. Sănătate, familie, prieteni, finanțe și credință. Însă, prima este credința, apoi sănătatea, apoi familia, apoi prietenii și apoi finanțele. Pur și simplu, el ne arată și importanța puterii rugăciunii și mai ales cea a iertării, cum să te ierți pe tine și să ierți pe ceilalți. Poate că este greu pentru unii oameni să o facă, însă fără credință și fără iertare nu există viziune. De ce? Pentru că așa am fost lăsați. Vedeți? La fiecare moment al zilei adăugăm ceva bun în față. Cum vă spunem noi în fiecare dimineață? Bună dimineața! Sau la noi în Ardeal se inversează puțin și se spune dimineața bună. Sau ziua bună. Sau seara bună. Sau seară bună. Sau ziua bună. Important este să fim buni, să ne activăm tot ceea ce avem mai bun în noi și să ne găsim adevăratul echilibru. Fiecare acolo unde știe și simte că este de dorit o îmbunătățire, oricât de mic ar fi ea. Dedic această carte, spune autorul, prietenilor mei din întreaga lume. Mulțumesc pentru modul în care mi-ați îmbogățit viața și mi-ați amintit de ceea ce are cu adevărat importanță. Mulțumesc pentru că m-ați ajutat să aflu adevăratul înțeles al echilibrului. Sunt cu adevărat binecuvântat să vă pot numi prieten. Ce poate fi mai frumos și mai sincer decât atât? Este de preferat să îndrăznești lucruri mărețe, să triumfi glorios chiar dacă în drumul spre glorie ai avut eșecuri, decât să te încadrezi în rândul acelor spirite sărace care nici nu se bucură mult, nici nu suferă mult, pentru că ei trăiesc în cenușiul obscur care nu cunoaște nici biruința, nici înfrângerea, spunea Theodore Roosevelt. Doamnelor și domnilor, o zi echilibrată vă doresc, o viață echilibrată, îndestulată, fericită și o zi minunată. Cu fericire!